Înțelegem sau nu ne înțelegem? Nu ne înțelegem, vreau să-mi spuneți cum vă numiți. Că am venit la noastră și v-ați bătut joc de mine. Cum vă numiți? Vă rog să opriți că este mediul de securitate. Vreau să știu că am fost în birou și v-ați bătut joc de mine și vreau să știu cum vă numiți. Aveți un anunț acolo pe care n-ați l-ați citit mai devreme, că nu aveți voie să filmați în această instituție. E tocmai anunțul pe care l-ați citit mai devreme dumneavoastră. Ok. Puteți să-mi dați amendă pentru asta, dar vreau să știu cum se numește domnul de acolo. Dar vă dăm amendă, nu e nicio problemă. Cum vă numiți? Să pot să vă fac o reclamație. Am spus, Sibișanu este numele Și mai cum? mai mult. Și mai cum? Intrați pe site-ul Poliției Locale și vedeți acolo. Deci asta e bătaie de joc. Nu puteți să-mi spuneți cum vă numiți. Domnul, vă rog să părăsiți încăperea. Nu vreau să părăsiți până nu spuneți cum vă numiți. Veți fi sancționat conform legii. Vă dau buletinul, mă sancționați acum și dar vreau să știu cum vă numiți. Vă aduc la cunoștință că veți fi sancționat conform legii 51 pentru provocarea de scandal și refuzul de a părăsi sediul instituției. Nu am provocat niciun scandal. Ce se întâmplă aici nu este scandal. Vreau doar să știu cum vă numiți. Vreau doar să știu cum vă numiți. M-am prezentat. Îmi puteți spune numele complet, vă rog frumos? Ăsta nu e scandal când cineva roagă pe cineva frumos. Atâta vreau să știu doar cum vă numiți. Nimic mai mult. Îmi puteți spune, vă rog frumos? Persistați? Îmi puteți spune, vă rog frumos? Cum vă numiți noastră? Gheorghescu Mihai. Noastră? La fel, Sibișanu. M-ați întrebat și mai devreme. Deci vă bate joc în continuare de mine. Sibișanu mă cheamă, ca și acum 5 minute. Dar nu vreți să-mi spuneți numele complet. Dacă nu înțelegeți, eu n-am ce să vă spun. Deci în continuare nu vreți să-mi spuneți sub nicio formă. Aveți doar nume fără prenume? Dacă este cazul așa, o să plec. Îmi spuneți, vă rog frumos, cum vă numiți? Dumneavoastră îmi puteți spune cum se numește colegul dumneavoastră, vă rog frumos? Frumos, în primul rând, după cum aș bine pe acel anunț, nu aveți voie să filmați în această instituție. În afara instituției, pe stradă, este dreptul dumneavoastră. Puteți să mă filmați dumneavoastră pe mine și închid eu telefonul? De ce să vă filmezi? Ca să fie publică, vreau să știu și eu cum se numește domnul care a făcut mișto de mine. Dar nu a făcut nimeni mișto de mine. Și atunci, de ce continuă cu treaba asta să nu spună cum se numește? Deci nu ați să se prezinte, corect? Da, să știu cu cine am vorbit mai... Atât? Dacă așa s-a prezentat. Păi nu, eu asta am înțeles. Deci din asta, răspunsul, nu puteți să-mi spuneți din asta. Păi m-ați întrebat, mă întrebat. Da, asta v-am întrebat mai devreme. Puteți să-mi spuneți Domnul cum... Sibișanu. Ok, am înțeles. Iar eu vă rog să nu mai filmați în instituție. Nu vedeți că aveți acolo pentru mediul de securitate local, vă rog să opriți înregistrarea video. Îmi spuneți, vă rog, cum se numește? Cum vă numiți? După sine contravenție, ca să știți. Mi-am asumat-o, contravenția... Noi vă rugăm că v-am discutat ce am avut de discutat cu dumneavoastră, vă rog să părăsiți și să mergeți la treburile dumneavoastră. Atât vă rog, dar să-mi spuneți numele să pot să mă duc... M-am prezentat. Cum adică? Dumneavoastră, dacă n-ați primit răspunsurile pe care așteptați să le primiți... Dumneavoastră v-ați prezentat incomplet. Dumneavoastră v-ați prezentat incomplet. Părăsiți postul poliției. Dumneavoastră v-ați prezentat incomplet. Haideți, vă rog, părăsiți postul. Puteți să-mi spuneți numele și prenumele, vă rog frumos? V-am spus, Ibișanu, mă cheamă ca și acum 5 minute, e același nume, nu mi-l Este același răspuns la mișto pe care mi-l dați. Păi nu l-am mișto, vi-l dau conform cererii dumneavoastră. Vă rog să părăsiți postul. Puteți să-mi spuneți numele și prenumele atunci? Păi, dumneavoastră chiar credeți că o să repet? Sibișanu este numele și prenumele? Da, Sibișanu, Sibișanu, Sibișanu. Da. Bine, vă mulțumesc frumos.